Cum poți depăși conflictele familiale după o perioadă când cunoști cu adevărat caracterul partenerului? Păi după ce îl cunoști mai ușor, nu? Știi când trebuie să taci, știi când trebuie să-i dai mâncare, știi când trebuie să te culci cu el, știi când trebuie să faci toate lucrurile, nu? Cine-ți cunoaște mai bine soțul? Cine știe mai bine ce mâncare îi place la Isaac? Rebeca, nu? Nu de la ea au mâncat până la urmă mâncarea. Nici de la Iacov, nici de la Esau. La baza mâncării făcute de nevastă o binecuvântat pe Iacov. Tu știi care ți este soția? Unde sunt punctele vulnerabile? Poate sunt moștenite din familie. Dacă vezi că este o gelozie, de exemplu, trebuie să știi că e un duh. Și trebuie să te rogi pentru asta. Și până atunci, să o protejezi. Poate este o stare de irascibilitate pe un anumit fond. Trebuie să cauți în substrat să vezi de unde vine nervozitatea asta. Este o lăcomie și ea totuși dorește mai mult și pe fondul ăsta poate să aibă o stare de nervozitate permanentizată sau este o mândrie ascunsă. Te lupți, te rogi. E legământ în care ne sacrificăm pentru mântuirea celuilalt. Dacă ne vom mântui nevestele, am făcut ceva în viață. Surorilor, 1 Petru 3 cu 1. Câștigați-vă soții fără cuvinte. Cum? Se poate. Nu știu dacă m-am povestit. La noi în biserică era o soră bucătăreasă, sora Iosana. Avea soțul polițist. Din lume. El umbla în drumurile lui, ea venea acasă și se purta cu el ca și cu cel mai nobil bărbat. Ani de zile. El a ieșit la pensie, a început să vină la biserică, ea a căzut bolnavă la pat. Așa a fost de bolnavă când n-a putut fi prezentă nici la botezul lui, dacă nu greșesc, nici la mormântare. Că el, după ce s-a pocăit, mai trebuie vreo 6 luni, deși nu era bolnav când s-a botezat. Și a murit. O 60-65 de ani să fi tot avut. Cum a murit el? S-a făcut sănătoasă și a mai slujit la bucătărie 10 ani. Și acum trăiește ea. Și îmi povestea, frate, m-am rugat, Doamne, sănătoasă am fost de când mă știu, sănătoasă acum, și-a fost cu mine bolnavă la pat până s-a pucuit soțul și-a omblat la adunare. Și Dumnezeu știți ce i-a zis? Să nu-ți pierzi răsplata că s-a întors prin purtarea ta bună, te-am îngăduit la pat, ca să-ți rămână răsplata pentru vremea de sus. L-a câștigat. Bucuria ei. Dumnezeu să vă dea harul acesta. Cunosc în situații în care a fost câștigat fie soțul, fie soția. Dacă am avut o anumită atingere cu o altă femeie, dar nu neapărat o relație sexuală, în timp ce eram în relație cu actuala soție, trebuie să-i mărturisesc soție sau domnului. Menționez că am mărturisit alte două incidente, iar soția a suferit foarte mult.